Salut prieteni și îmi pare bine să vă am alături într-o nouă expediție pentru explorarea relivelor din al doilea război mondial. Sunt pe traseu, ca să zic așa, și cu obiectivul principal să ajung în locul unde data trecută ați văzut că am găsit tuburile acelea de 792 Mauser trase de mitralieră, cel mai probabil ZB30, ca să continui să văd dacă mai sunt și ce mai găsesc pe aici, pe zonă. Și am ajuns, am un semnal aici și ia uitați, bineînțeles, un semnal persistent, un tub 792 Mauser, bineînțeles, da, după foarte probabil, da, tot tras de mitraliera ZB30, deci aici a fost, după cum am zis și data trecută, unul din acele locuri din care s-a tras puternic cu mitraliera. Eu le numesc cuiburi de mitralieră și cred că nu greșesc. Atâta doar că aici nu este niciun șanț sau știu eu un adăpost, foc sau ceva de genul ăsta. Dar se vede clar că s-a tras, având în vedere și tuburile data trecută. Da, interesant. Salut prieteni, uitați la ce ne revedem. Ați văzut, am mai găsit două tuburi. Uitați, acum am ridicat brazda și uitați, deci cum erau, uitați, așa le-am găsit. Două tuburi, 792 Mauser, groapa unde le-am găsit mai înainte pe celelalte. Și aici, vedeți și voi ce distanță aici, astea două. Uitați, uitați, mai este unul și cred că mai sunt, că mai sunt și semnale. Ia. Aici e rădăcină. Aparent niciunul deocamdată. În plus, deci, ce dovadă mai clară că aici au fost lupte, s-a tras puternic, încă 3 tuburi, ați văzut, practic unul lângă celălalt, 792 Mauser. Da, uitați, aici se vede clar la asta semnul de la mitraliera ZB30, iar aici, de fapt și aici, oricum, cel mai probabil tot trase de aceeași mitralieră sau cine știe, poate au fost 2 sau 3, nu știu, cine știe ce s-a întâmplat atunci, dar în orice caz de aici s-a tras puternic, s-a tras încolo. Încolo veneau sovietici. Da, și asta spuneam că este oarecum interesant pentru că aici nu se văd tranșee sau adăposturi, după cum am mai spus. Pur și simplu s-au trântit pe burtă, cum se spune, și au tras din poziția culcat, acolo unde a fost cazul, sau cum se spune, situația atunci. Da. Interesant oricum. Deci, acolo.
Salut prieteni, ne revedem la, bineînțeles, încă două tuburi 792 Mauser alături. Am săpat din partea aia de acolo, așa, și când am ridicat bucata de pământ, ia uitați, au ieșit amândouă aici, în partea asta. Și cred că mai sunt, pentru că vedeți, aici le-am găsit pe celelalte. Acolo, în zona aia, este un semnal foarte persistent și ascuțit. Deci, probabil că deci acolo sunt, cred că sunt mai multe în partea aia. Da, clar, ceea ce vă spuneam, un cuib de mitralieră, mi s-a tras puternic mitraliera ZB30 din dotarea Armatei Române. Salut prieteni! Aceeași groapă, sau mai bine zis aceeași zonă din cuibul de mitralieră, sau cum să-i zic, asta e cea mai bună denumire pe care pot să-i dau acum. Uitați, ați văzut prima dată când am făcut prima fotografie, se vedea doar tubul ăla, și când am dat lopata ca să scot tubul, ia uitați, a mai apărut unul, deci practic tot așa, alături, cum erau și celelalte. Ia să vedem. Deci ăsta a apărut al doilea, ăsta care a apărut primul și ia uitați, acum l-am văzut. Încă unul, ia uitați, ăsta de aici. Ăsta am impresia că e din ăla, din fier sau oțel, da, e primul de genul ăsta pe care l-am găsit aici, în zona asta. Ia să vedem. Mai sunt. De asta era așa, ia uitați, încă unul. De asta era semnalul așa ascuțit și persistent. Ia uitați, încă unul. Deci aici au fost, ia uitați, încă unul. Pe ăsta puțin l-am zgâriat cu cazmaua, dar nu nimica grav, ca să zic așa. De asta era semnalul așa ascuțit. Foarte interesant. Ia uitați.
Da. Cred că mai sunt, pentru că mai sunt. Să vedem dacă au mai rămas semnale după ce le-am scos pe astea. Deci uitați, toate astea 1, 2, 3, 4, 5, 6 tuburi, 792 Mauser. Probabil toate trase, tot de mitraliera ZB30 ca și celelalte. Deci toate le-am găsit, uitați, aici, în groapa asta aici. Da, interesant. Salut, prieteni! Ne reîntâlnim, după cum probabil știați, așa, la încă vreau să zic un tub Mauser, l-am găsit acolo. V-am spus exact în locul unde am detectat semnal foarte persistent și ascuțit, deci unde le-am găsit și pe precedentele 6 tuburi. Și când am dat pământul să scot tubul ăsta, așa, ia uitați, încă un tub, tot din ăla de fier sau oțel, așa, ați văzut și pe precedentul, l-am curățat cât am putut de bine, ceva parcă se vede, dar nu destul de clar ca să-l pot identifica. Am să încerc altă dată să văd, poate voi desluși ceva mai multe informații. Da, aici e, cum se spune, a fost miezul acțiunii. Aici s-a tras cel mai mult. Cred că mai sunt tot ce e posibil. Așa. Da, două tuburi Mauser 792. După toate aparențele de se vede puțin aici semnul și la ăsta din fier sau oțel. Așa. Semnul de la mitraliera ZB30. Interesant.